Now, I want to speak about the meaning of wealth. Și aș vrea să vorbesc despre ce se înțelege prin a fi bogat. What is wealth? Ce înseamnă să fii bogat? In England, in the cities like London and so on, people say the bankers and the industrialists are the wealth creators. În Anglia, în marile orașe, în Londra, oamenii spun că bancherii, oamenii cu afaceri sau cu industrie sunt oamenii bogați. This is a complete lie. De fapt, este o minciună. The industrialists are the wealth destroyers. De fapt, ei sunt cei care distrug bogăția. The real wealth Bogăția is adevărată nature. este natura. And so when people say London is wealthy, New York is wealthy, Bucharest is wealthy, no, this place is wealthy, here. Și atunci când oamenii spun că Londra, New York, București sunt orașe bogate, de fapt asta nu este adevărat. Locul bogat este aici. What you see, the big buildings and museums and offices and all that has been built there because they extracted and exploited the countryside and brought the wood and the stone and the real wealth from the countryside to the city. Ce vedeți în muzee sau în clădirile astea minunate, clădirile astea enorme și aparent frumoase, de fapt sunt bogățiile pe care ei le-au distrus sau furat din locurile mici și au adus toate aceste bogății la oraș. But these city people, through their media and through their universities, through their schools, through the government policies and politics, they perpetuate the lie and they tell us that you people living in the rural areas like Transylvania or rural areas like Heartland, you are poor. We are rich. In London we are rich and you are poor. In Transylvania, in the villages, you are poor. Și sunt acești oameni bogați din Londra și din orașele mari care ne spun că voi sunteți săraci și că ei sunt bogați, când de fapt este exact invers. Dar ei sunt cei care încearcă să ne convingă că noi suntem săraci. So actually the cities are very poor. Și de fapt ce vreau să spun, orașele sunt foarte sărace. They suffer from spiritual poverty, sunt sărace în sens spiritual, poverty of community relationship, sărace în sensul că nu există comunitate, and a poverty of skills. Și sunt sărace la modul că nu știu să facă foarte multe lucruri. Where the rural areas like here, Transylvania, and here, this place where we are, people have sense of community. Pe când în zonele astea, Transilvania, aici unde suntem, oamenii au un simț al comunității. They have a sense of belonging. Un simț al faptului că aparțin locului în care sunt. They have a connection with the land. Au o conexiune cu pământul. And the forests are the real source of wealth. Și pădurile sunt principala sursă de bogăție. And the real wealth is good health. Și bogăția adevărată este sănătatea. Clean water. Apa curată. Clean air. Aerul curat. So this myth and lie which has been told us again and again and again, the people in the rural areas who don't have big buildings and big offices and shiny lights are poor. We have to say this is untruth. It's just the opposite of the truth. It's a lie, it's a lie, it's a lie. We have to proclaim it. Și atunci acest mit sau minciună că oamenii de aici și oamenii sunt săraci și oamenii din orașe, din aceste clădiri înalte și luminate sunt bogați, acesta este un mit și o minciună. Și trebuie să ne dăm seama și să spunem asta din nou și din nou și din nou. Este o minciună. And why I said these people in the cities are wealth destroyers? Because they are destroying our clean water and polluting the water. They are polluting the air. They are polluting the soil.
they are cutting down the rainforest, cutting down the small forest, mining the soil, extracting the oil. If you really look at what the urbanized, industrialized, materialistic consumer society is doing, they are destroyers of wealth. Și de ce vreau să spun că acești industrialiști sunt distrugătorii bogăției? Pentru că dacă te uiți, distrug comorile, distrug pământul, distrug pădurile, distrug pădurea, distrug Amazonul, distrug apele, distrug aerul pe care îl respirăm și de fapt în felul ăsta distrug tot ce este mai important pentru viața umană. So people who are here from the local community, I want to say to them, I want to speak to them and say, you are wealthy and be proud of it, and don't get carried away by the untruth and lies of the cities that you are poor, you are undeveloped, you are backward, and you are not clever, and therefore you are living in the villages. Și atunci ce vreau eu să spun la oamenii care trăiesc aici este că sunteți extrem de bogați și extrem de norocoși că sunteți aici și nu credeți minciunile care vin de la oamenii de la oraș că nu ați fi bogați sau că ar fi vreo problemă cu a trăi aici. Sunteți cei mai bogați și cei mai norocoși. And as June said, when we come here, we feel really in a place of real wealth, and we are so happy to be here. Și June chiar a spus, când venim aici, când am venit aici, ne-am simțit într-un loc cu o bogăție extraordinară, într-un loc care este unul din cele mai bogate. The second point, which I was just reading an article by my teacher, Vinoba Bhave, about Mahatma Gandhi. Și acum o altă poveste este că tocmai am citit un articol a unui din mentorii mei, Mahatma Gandhi. And in it, Vinoba is saying that in the past, the Buddha, Jesus Christ, Muhammad, all the great prophets believed and preached spirituality for personal liberation, personal development, personal enlightenment. Și în acest articol scrie că, de fapt, toate curentele spirituale au vorbit despre spiritualitate în scopul eliberării personale și a călătoriei personale spre eliberare. But Mahatma Gandhi, first time, said that spirituality is not only for personal development and personal enlightenment, spirituality is also for political management, economic management, social interaction, business ethics. Spirituality has to permeate through everything we do. Și Mahatma Gandhi pentru prima oară a spus că de fapt spiritualitatea nu este doar pentru eliberarea personală, ci de fapt este pentru a face un impact în comunitate, un impact în situația economică, un impact în tot ce este în jurul nostru. And so Mahatma Gandhi said that our politics has to become spiritual, our business has to become spiritual, our economics has to be spiritual. Spirituality is not just for personal life, spirituality is also for collective life. Și atunci el a spus că de fapt politica trebuie să devină spirituală, economia trebuie să devină spirituală, toate aceste lucruri trebuie să devină spirituale și spiritualitatea însăși nu este pentru viața personală, ci pentru viața tuturor. And this is particularly, I want to address our Schumacher alumni here, that we have to bring that connection. When our ecology, our environmental movement, our social justice movement has to be embedded in profound spiritual values of non-violence, of truth, of compassion, of unity, of generosity. All the spiritual values have to be part and parcel of, integral part of our ecological, environmental and social justice movement. It cannot be separated. Și atunci toate valorile și pentru alumnii de la Colegiul Schumacher vreau să spun că atât că dacă sunt activiști sau orice fac în viață, în orice direcție, de fapt chiar și acțiunile
în economie sau business trebuie să fie cu rădăcini adânce în spiritualitate. Și orice fac, în orice fel fac, trebuie să aibă o esență spirituală, și anume pentru binele altora și pentru generozitate. So spirituality for us no longer just a personal affair or a personal matter. It is a social, political, economic, environmental. Everything we do has to be embedded in profound spiritual values. Și așa că spiritualitatea nu mai este ceva personal. Tot ce facem, politic, economic, business, afaceri, trebuie să fie cu o esență profundă, spirituală și pentru ceilalți. Now, when I speak about spirituality, I do not mix it or mean it about religion. Când vorbesc despre spiritualitate, nu vreau să spun același lucru cu religia. I mean, religions are like Catholicism or Orthodox or Catholic or Christian or Buddhist or Hindu or Muslim or whatever those traditions are. That's a different matter. Religiile sunt altceva. Religiile ortodox, creștin, budist, toate astea sunt altceva. Nu despre asta vorbesc eu. And I respect all faiths, and I don't like their institutionalization and dogmatism, and so I challenge them all as well. Și respect toate credințele. Și respect toate credințele și în timp ce le respect, nu-mi place dogma și limitele, și atunci cu respect încerc să văd care sunt limitele. So spirituality transcends and goes beyond religious divisions and religious denominations. Și atunci spiritualitatea merge mult încolo de limitele religiilor. And I also want spirituality to be very scientific. Și de asemenea, aș vrea ca spiritualitatea să fie foarte științifică. This is another myth that people have perpetuated. The science and spirituality are in two different opposite directions. Asta este un alt mit, că știința și spiritualitatea sunt în direcții complet opuse. They need each other. De fapt, ele au nevoie una de cealaltă. Without spirituality, science can go wrong and become dangerous. Fără spiritualitate, știința poate să o ia într-o direcție greșită și să devină periculoasă. Because of no spiritual values and vision and guidance, science is producing nuclear weapons, genetically engineered seeds, and lethal weapons, drones, and many scientific and technological inventions are going wrong because they are not guided by spiritual values. Din cauza lipsei de spiritualitate, multe lucruri din știință merg într-o direcție greșită. De exemplu, armele nucleare și folosirea armelor nucleare, care este o manifestare a științei fără valori spirituale. So without spirituality, science can be dangerous. Și deci, fără spiritualitate, știința poate fi este periculoasă. But without scientific outlook, spirituality can become fundamentalism, dogmatism, and a divisive force among people. În același timp, spiritualitatea fără știință nu poate decât să devină dogmă și ceva invaziv și nociv pentru oameni. So keeping our minds open and being scientific and inquiring about what we are doing and searching, that is an essential part of spirituality. Spirituality is not a closed book. It's always an open book. We are always evolving, searching what is truth, what is reality, how we live in the world. That scientific outlook is essential for spirituality to grow. And there should be a great marriage. This is the wedding hall here. Let's create a wedding of spirituality and science. Get them married together. Și atunci știința este fundamentală pentru spiritualitate, așa cum și spiritualitatea este fundamentală pentru știință. De fapt, ar trebui să se căsătorească. Și cum suntem aici într-o clădire în care a fost clădită special pentru o nuntă, propun ca știința și spiritualitatea să se căsătorească. Thank you. You chose the right moment for the drum. So, thank you very much. If you have any questions to June or to me, please ask.
But I think these are 2 points I wanted to make. What is wealth? The rural areas are wealthy. Wealth is here. And spirituality is not just personal, it's universal. These are the 2 points I wanted to make. Și invit orice întrebări, pentru că de fapt astea sunt cele 2 puncte importante despre care am vrut să vorbesc. Faptul că știința și spiritualitatea nu sunt separate și faptul că aici sunteți extrem de bogați și adevărata bogăție este aici, nu în orașe. If third small point, if I may. Dar de fapt, aș mai face, aș mai avea o idee. Particularly our Schumacher alumni. În principal pentru cei de la Schumacher. We need to learn to communicate in a simple language. Trebuie să învățăm să comunicăm într-o limbă simplă și accesibilă. Because if we turn our ideas now in a too difficult and a kind of jargon, academic, sort of inaccessible way, we will not be able to communicate with ordinary people. We should be able to speak to people everywhere who are not university graduates, who are not clever academics, but simple language, like Jesus Christ spoke simple language. The Buddha spoke simple language. So simplicity is the essential ingredient for making. Michael, you were asking how we reach people. One technique, if you want it, I can suggest is use simple language which anybody and everybody can understand. Și e important să folosim o limbă cât mai simplă pentru ca să putem să ne facem înțeleși. Pentru că dacă limba e complicată, nu înțelege nimeni despre ce vorbim. Și atunci, și de fapt, oamenii care au avut cel mai mare impact, Iisus Hristos, Buddha, au vorbit într-un mod foarte simplu. Și atunci, esența, și Michael a întrebat mai devreme, cum putem să îi facem pe alții să ne asculte, și răspunsul a fost, vorbește simplu. That's it. That's the third point. Și invit orice întrebări pe care le-ați avea despre orice. Any questions? Întrebări.